Salutare, salutare, suntem live. Salutare! Văd că deja ne adunăm. După cum știți, așteptăm câteva minute să intre toată lumea. Până atunci am să-i rog pe cei care sunt deja în room să ne scrie în chat să vedem și noi dacă ne auziți, vă rog. Știți că există un delay cam de 15-20 de secunde din momentul în care noi vorbim până când vedem ce scrieți voi în chat și până ne auziți. Asta o să se vadă și în discuțiile, în răspunsurile la întrebări. Felician, salut, salut, Iulian, Răzvan, ia să scriem și noi să vedem dacă merge. Da, merge. Salut, bună Lavinia. Gabi, ne auziți? Este ok. Da, ce mai avem aici? Pe măsură ce o să apară întrebări în chat, o să vedem întrebările și o să încercăm să răspundem la ele dacă sunt pentru momentul în care ne aflăm. Mai avem și o sesiune de întrebări și răspunsuri la sfârșit. Deci chiar dacă unele întrebări nu or să mai fie la timingul la care ne aflăm, nu este problemă, pentru că o să răspundem la sfârșit. Așa, bun. Păi eu zic că ar fi cazul să începem. Și ca întotdeauna o să începem cu prezentarea celor de la Encorsa. Din punct de vedere tehnic, noi nu avem decât doi utilizatori, două persoane care se pot vedea în iconițele de jos. Echipa Encorsa este astăzi prezentă prin două persoane și hai să înceapă să se prezinte ca să știm cu cine o să stăm de vorbă în seara asta. Te rog, Răzvan. Salutare, eu sunt Răzvan, cofondator Encorsa. Eu mă ocup de partea tehnică și mai inovativă Encorsa. Câteva cuvinte despre mine. Eu am studiat la Coventry în Anglia, Games Technology. Am terminat acum 3 ani. Am lucrat timp de 4 ani în corporații care făceau tot felul de sisteme pentru guverne și alte firme mari. Dar toate proiectele în care am lucrat erau de tip old school, programare de la zero, nimic inovativ. Și acela a fost momentul în care m-am hotărât că ar trebui să încerc să fac o schimbare, poate chiar la mine în țară, și am ajuns să cunosc oameni foarte faini din România și să reușim să aducem pe picioare Encorsa. Îl voi lăsa pe colegul meu Cătălin mai departe să se prezinte. Salut! În primul rând, vă mulțumesc că v-ați făcut timp pentru ceea ce noi vrem să vă prezentăm în această seară. Eu sunt Cătălin, cel de-al doilea cofondator din echipa de 3 cofondatori Encorsa. Sunt antreprenor de mai bine de 14 ani. Am o formare tehnică, am fost și odată programator și am fondat pe rând mai multe companii de tehnologie, de dezvoltare software la comandă, ultima înainte de Encorsa, încă din 2012, cu accent pe zona de enterprise, pe business to business. Așa, 2 cuvinte despre mine, să spun, urmăresc entuziasmul în tot ceea ce fac, să fim vii, atât eu cât și colegii mei. Consider că e foarte important să ne placă ceea ce facem și să ne păstrăm acest entuziasm și personal mă încarc din
misiunea, din obiectivele de business pe care le întâlnesc la clienții noștri și pe care cumva mi le asum și încerc să extrag din ele esențialul, povestea și să reușim împreună să le îndeplinim. Cred că este suficient despre mine. O să începem. Despre Encorsa, în forma actuală, există din aprilie 2019 cu viziunea actuală și cu acționariatul actual. Diferența majoră față de ceea ce a reprezentat experiența mea înainte de Encorsa și ce reprezintă Encorsa acum este accentul pe inovație, pe tehnologii disruptive, pe a aduce aceste lucruri împreună pentru clienți cât mai simplu și cu un efect imediat. Vorbim de mai mulți ani de democratizarea tehnologiei, adică de a putea să utilizăm multe inovații și în companiile noastre ale IMM-urilor, pentru că, într-adevăr, automatizarea proceselor de business, RPA-ul a fost adoptat în proporție de peste 24-25% de către corporații în 2019, dar în rândul IMM-urilor încă vorbim de un procent de 9%. Ori în următorii 3 sau 4 ani fiecare companie va avea cel puțin un robot. Nu mai vorbim de trend, nu mai vorbim de nice to have, este o condiție de supraviețuire. Însă, în ceea ce privește adopția, ca acum să ne urcăm în acest trend, avem nevoie de un translator de tehnologie, adică de cineva care să ne simplifice lucrurile. Și aceasta este strategia noastră. Noi am luat un cocktail de tehnologii inovative, le-am pus împreună și încercăm să vi le livrăm vouă, clienților noștri, într-o formă cât mai simplă, chiar ca un automation as a service, adică ca un serviciu, ca o asigurare, dacă vreți, împotriva schimbărilor dinamice de business cu care ne confruntăm cu toții. Schimbări care ne fac să nu mai avem timp 1-2 ani să implementăm un sistem complex, ci ne fac să avem nevoie imediat de automatizare care mâine s-ar putea să se schimbe, pentru că sistemele pe care le utilizăm se schimbă, contextul se schimbă, totul este dinamic. Pe scurt, ceea ce am făcut noi a fost să construim acest angajat digital care... Am să te întrerup puțin. Te rog. În ce spuneai tu anterior, vreau să-ți prezint eu partea cealaltă a celor care dorim să beneficiem și beneficiem de produse de tipul ăsta care îl dezvoltați voi. Prima problemă la noi este o problemă de costuri. Așa cum spuneai tu, noi suntem IMM-uri. Noi nu avem niște cifre de afaceri foarte mari și nici disponibilități de a investi enorme. Adică chiar asta este o mare problemă. Corporațiile mari își permit, au bugete foarte mari pentru a implementa tot felul de soluții pe care evident le-am dorit și noi. Ce mi s-a părut mie interesant, și aici spun din experiența mea cu voi, ce mi s-a părut mie interesant a fost că există o tehnologie care este aproape de vârful tehnologiilor, care poate fi accesată și de firmele mai mici la niște costuri rezonabile. Asta mi s-a părut este wow, pentru că noi, default, sau primul lucru la care ne gândim, după dorință, care este evidentă, este vorba de capacitatea noastră de a putea să cumpărăm asemenea produse. Și aici, într-adevăr, este o chestie wow. Asta a fost lucru pe care pe mine m-a fascinat. Mai este o chestiune. A doua chestiune care mi se pare importantă este vis-a-vis de cât de dispuși suntem să îmbrățișăm tehnologii de astea foarte noi. Există o curbă a acceptării inovațiilor, o curbă cunoscută probabil de multă lume. În momentul în care iei o tehnologie de asta, tu ești un very early adopter, ceea ce înseamnă că îți asumi faptul că vei avea foarte multe beneficii, dar fiind o tehnologie foarte avansată, ai la pachet și foarte multe provocări. Provocări cu oamenii tăi, provocări cu capacitatea de a utiliza acest soft. Da, gata, asta am vrut să spun ca să
păstrăm un fel de ping-pong între noi, pentru că sigur, da. Avem nevoie să ne provocăm. Audiența ne fiind pe moment vie, avem nevoie să purtăm acest dialog. Da, fără falsă modestie, să știi că nu multe companii au democratizat aceste tehnologii pentru IMM-uri. Ele nu sunt adresate în primul rând IMM-urilor, încep să devină accesibile, dar pentru aceasta avem nevoie de niște îmblânzitori de tehnologie, așa cum suntem noi, pentru că, așa cum o să vă explic pe parcurs, vorbim de foarte multe tehnologii componente în acest angajat digital. Și o să folosesc o metaforă ca să fie mai ușor de înțeles. Angajatul digital are un sistem nervos, o aplicație, un sistem care permite să construim fluxuri de lucru dinamice fără a scrie cod. Da, despre asta o să mai vorbim. Dar este un cod genetic a tot ceea ce utilizăm să fie low code și no code, adică cu puțin cod sau fără cod. Sistemul nervos al angajatului digital este reprezentat de o componentă care se cheamă BPM, Business Process Management. Mâinile, degetele, cum vreți să spunem, ale angajatului digital sunt roboții software și ne mândrim cu faptul că avem un mare reprezentant în această tehnologie care se cheamă RPA, Robotic Processing Automation, UiPath-ul, compania noastră românească unicorn care de curând a fost cotată la peste 10 miliarde de euro capitalizare. Deci roboții software care pot să lucreze cu aplicațiile noastre, ale voastre, dând click-uri și scriind de la tastatură ca și cum ar face-o angajații umani, reprezintă brațele angajatului digital. Și există și a treia capabilitate, cea de a interacționa, de a vorbi cu angajatul digital, deocamdată în scris, de a conversa sub forma chatbotului dotat cu inteligență artificială și care poate să inițieze sarcinile pe care dorim să le facă angajatul digital, asistând oamenii în inițierea acestor task-uri. Punând toate aceste lucruri împreună și, bineînțeles, găsim modelul potrivit de a vi le aduce în organizația voastră, acest model se cheamă pentru noi angajatul digital, pe care dorim, bineînțeles, să-l validăm, să-l calibrăm cu timpul, cu interacțiunile pe care le vom avea din ce în ce mai mulți clienți. Ce poate să facă în e-commerce, că asta este tema webinarului din seara aceasta. În e-commerce am ales, bineînțeles, fluxurile relevante din retail-ul online și plecând de la studiul de caz pe care l-am avut prin implementarea de la Quasar, la Laurențiu, am înțeles că aceste lucruri se vor întâlni în toate business-urile de acest tip. Și vorbim de interacțiunea, de automatizarea sarcinilor care se întâmplă între sistemele software componente pe care le aveți. Da? Și o să mai revenim la acest lucru. Între ERP, între VMS, pentru cine are VMS, între marketplace-urile în care trebuie să mai facem multe lucruri manual, nu mai vorbim de curieri. Și astfel vorbim de picking, de facturare, de împachetare, de crearea ATB-uri și așa mai departe. Și bineînțeles, dificil și important, de tratarea excepțiilor pe acest flux. O să vorbim despre toate acestea pe larg în continuare. Două cuvinte despre cum funcționează angajatul ăsta digital. Noi interacționăm, adică voi, interacționați cu el prin intermediul unei interfețe grafice. Astfel, angajatul digital de fapt este un spațiu digital în care oamenii și roboții pot interacționa. Ecosistemul software a vostru fiind compus de obicei din aceste elemente: dintr-un ERP, dintr-o aplicație pentru managementul depozitului, adică dintr-un VMS, dintr-o colecție de marketplace-uri, EMAG, România, Bulgaria, Ungaria, Cel, Elefant și așa mai departe, sau propriul e-commerce, și terțele sisteme de curierat sau altele. Angajatul digital lucrează între aceste sisteme pentru a asigura un flux coerent, pentru că în aceste sisteme nu comunică toate între ele și atunci fluxul este rupt. Da?
odată că nu putem să automatizăm sau n-ați fi putut să automatizați fără o astfel de tehnologie, pentru că aceste sisteme nu comunică între ele din diverse motive, atât tehnologice cât și comerciale. Doi, atunci când oamenii lucrează în ele, nu avem nicio trasabilitate. Adică nu știm când s-a întâmplat, ce s-a întâmplat, dacă a fost o excepție, cine a tratat-o în timp, până să ajungă să ni se strice indicatorii din marketplace. Da? Am să te întrerup puțin, într-adevăr, aici poate nu toți au un warehouse management, un WMS, dar cu certitudine toți deschidem dashboard-ul de la EMAG. Cei care au mai multe, canale de vânzare, magazin propriu sau alte dashboard-uri, clar trebuie să lucrezi cu toate aceste dashboard-uri, să le deschizi. Fiecare partener de-al nostru aproape întotdeauna are alte reguli sau curieri sau integrări și tot felul de chestiuni de genul ăsta. Și de multe ori, dacă lucrăm cu software care nu se integrează sau cu un curier, de exemplu în cazul lui EMAG, care nu este integrat, deja trebuie să deschidem încă o platformă a curierului, să emitem AVB-uri, copy-paste-uri și tot felul de chestii de astea. Foarte mulți dintre noi și-au găsit tot felul de soluții, adică stau cu ele deschise, două monitoare, 7 calculatoare, 2 browsere deschise. Sunt o mulțime de variante de tipul ăsta care, fiecare și-a găsit o formulă să-și îmbunătățească modul de lucru. Aici, mai mult decât atât, au apărut o puzderie de marketplace-uri. Și asta e în sensul bun. Vivre, marketplace. Au devenit din nou foarte activi, Dorali, Team Deals din nou destul de activ, Ocazii. Sunt foarte, foarte multe marketplace-uri. Toate nu sunt legate foarte mult între ele. Există soluții într-adevăr care leagă. Noi am mai discutat despre soluții de tipul ăsta, dar este de la fiecare în parte ne vin reclamații, de la fiecare în parte avem situații care trebuie urmărite, la care trebuie să răspundem, cum spuneai și tu, în anumiți timpi. Și asta, la un moment dat, pe măsură ce se înmulțesc canalele de vânzare, este imposibil. Deci noi am oameni special care se ocupă de chestiile astea. Nu pot să vă spun cum arată, că am luat și am analizat cum arată ziua omului meu care deschide tot timpul și face și call center-ul și deschide toate reclamațiile și cum trece tot timpul dintr-un dashboard în altul ca să închidă, să deschidă, să verifice, să vorbească cu clienții. E criminal, într-adevăr. Deci viitorul devine din ce în ce mai complicat. Asta este de fapt concluzia. Și să adăugăm la toate astea și problema forței de muncă. După ce ți-ai instruit bine oamenii, unii vor pleca și mai asigură continuitate de business după. Bine, tu ești un norocos, nu? Că poate și cu siguranță oamenii rămân mai mult timp în Focșani. Da. La București e diferit, da. Da. Și atunci, exact când ai reușit să-ți instruiești bine oamenii, riști să plece. Printr-o astfel de tehnologie nu mai depinzi de oameni. N-am zis că nu sunt necesare, am spus că nu mai depinzi. Adică totul fiind automatizat sau aproape totul și doar excepțiile ajungând la oameni, ei vor avea o fereastră, o nișă îngustă de interacțiune cu tot fluxul. Doar acolo unde într-adevăr este nevoie de intervenție umană și de decizie. Da? Și acolo unde se întâmplă erori neprevăzute. Dar altfel totul se întâmplă într-un flux coerent, cursiv, prin implementarea acestor tehnologii de automatizare, robotizare. Da? Ok. Zic să trecem și la partea practică și o să revenim la avantaje, concept, după ce vedem de fapt cum se întâmplă lucrurile. Noi am creat un studiu de caz pe ceea ce am implementat la Quasar și am pregătit o sesiune video înregistrată pe care o să o oprim din loc în loc și o să o explicăm și să vă spun și de ce. E de la sine înțeles, dar trebuie totuși subliniat faptul că roboții, software, lucrând cu interfețele diferitor aplicații pentru care nu există mediu de test, adică un duplicat. Da? Nu putem să punem EMAG într-o cutiuță ca să dăm acum click-uri pentru voi cu robotul special pe
comenzile lui Quasar, care sunt direct cele din producție. Și atunci nu putem replica complexitatea mediului de producție într-un mediu de test, ca să vă arătăm acum, să ne jucăm și să vedem cum operează robotul. Dar noi l-am înregistrat. Am înregistrat chiar zilele acestea din producție și am pus toate activitățile într-un filmuleț pe care o să vi le explicăm și o să-l oprim de loc în loc ca să vă explicăm ce se întâmplă. O să-i dau cuvântul inteligenței noastre, Răzvan, să vă explice ce s-a întâmplat. Că aveți și artificială, da. Umane, că avem și artificială, corect. Okay. Da. O să vedeți acolo, exemplele sunt luate de la felul în care lucrează roboțica mea. O să vedeți, nu este peste tot blurat, o să mai încercăm să mai vedem ce unde mai trebuie blurat, dar eu nu fac un secret nici de numele firmei mele. Tot ce sunt date de client și asta o să vedeți că este blurat. Încă se mai lucrează, filmulețul este foarte proaspăt. Da? Haideți să ne uităm să vedem. Bun. După cum a spus și colegul meu, o să pornim și oprim video ca să pot să vorbesc pe el. Dar pentru început, operațiunile ca în orice companie de e-commerce încep prin plasarea comenzilor într-o platformă online. În acest caz, clientul plasează comanda în platforma EMAG. În cazul Quasar, comenzile vin din mult mai multe platforme. În continuare vom vedea ERP-ul de la Quasar. Acesta este ERP-ul de la Quasar, în care se adună toate comenzile la finalul zilei. În cazul fericit al Quasarului, ERP-ul adună și acumulează toate comenzile din platformele partenere. Însă, dacă dumneavoastră nu aveți un astfel de ERP care are aceste capabilități, roboțelul poate să le cumuleze de unul singur și să le adune, de ce nu, chiar și în BPM-ul pe care o să-l vedeți mai târziu. Acesta este ERP-ul, acestea sunt comenzile din ERP. Urmează să vedem și VMS-ul. Acesta este programul cu care Pickering lucrează în depozit pentru a putea... O să te întrerup eu puțin. ERP-ul la mine este un blocul unde se adună toate comenzile și știe să culeagă, soluția care o am eu știe să culeagă comenzile. Însă probabil că mulți dintre voi aveți aceste conexiuni folosind, nu știu, SmartBill, pe OCP, soluțiile mai cunoscute de pe piață. Aveți și voi, probabil că sunteți în aceeași situație să vă vină toate comenzile într-un singur loc. Te rog, Răzvan. În fața noastră avem acum fluxul prin care trec comenzile de la Quasar. Acest flux este 100% customizabil. Vom vedea, poate chiar și mai târziu, dacă avem timp, cât de ușor se poate modifica un astfel de flux. Acest flux este creat low-code, vizual, în platforma care este de asemenea și creierul roboțelului, în BPM-ul Webcon. Momentan o vom lua de la stânga la dreapta și vom observa cum roboțelul preia o comandă și o va duce până la capăt pe fluxul verde, pe săgețile verzi. Partea verde este un traseu ideal al unei comenzi, partea albastră sunt excepții, iar partea roșie sunt comenzile care ajung să fie anulate. Roboțelul tratează și unele dintre excepții, dar acum vă vom arăta în acest video numai traseul verde. Roboțelul trimite către depozit prin platforma Webcon, BPM, trimite toate comenzile la o oră fixă, la 8 dimineața se loghează în VMS, începe să selecteze calupuri de câte 20 de comenzi, le trimite către picker. Ce vedeți acum, scuze-mă că te întreb, ce vedeți acum este exact cum lucrează, este filmare exact cum lucrează. Deci intră, se loghează în platformă, dă clicuri exact cum face și operatorul uman. Da, merge mult mai repede decât un operator uman, de aceea s-ar putea să fie puțin confuz videoul. Singurul lucru de care depindem cu adevărat este viteza platformelor în care lucrăm. Vom vedea că unele platforme se încarcă mai repede, altele mai ușor. S-a întrerupt videoul, îl pornim din nou.
Așa. Cred că pe aici eram. Da. Am arătat fluxul și am trimis către picking prin intermediul roboțelului. Aici exact ce spuneam. S-a logat, a selectat 20 de comenzi, ești sigur că vrei să le trimiți, le-a trimis. În același timp, în fundal, el a reușit să le trimită și în Webcon. Aceasta este platforma BPM, platforma cu care vine la pachet angajatul digital. Aici putem vedea calupurile de câte 20 în cazul Quasarului, cum au fost introduse de către roboțel și comenzile aferente. Acestea sunt introduse prin interfață, ci prin API în spate. O să te întrerup din nou puțin. Sistemul nostru de lucru este în felul următor. Noi avem niște coșuri cu care se adună produsele, care au 20 de locașuri. Și atunci trebuie să ajungă în palm la un picker un calup de 20 de comenzi. Asta este exprimarea care o auziți despre calupuri. Sunt acele 20 de comenzi de pe coșul respectiv pe care pickerul le adună. Și de aceea lucrăm în unități de 20 noi. Da. Pot fi 5, pot fi, nu știu, sau câte una, cum vreți. Asta sunt lucruri care se setează în funcție și de logistica care o are fiecare. Ok. Mai departe, odată trimise la picking, comenzile ajung în depozit, de unde, de pe dispozitivul mobil, pickerii își selectează calupul aferent, se atribuie ca pickeri și după ce aceștia completează picking-ul, ei trimit mai departe către facturare calupul de comenzi. Aici roboțelul începe să preia ori comenzi individuale care au rămas în urmă, ori calupuri de comenzi din pasul gata de facturare și începe să le factureze. Facturarea implică de fapt mai multe lucruri: generarea de bonuri de vânzare, generarea de AVB-uri și de facturi. Vom vedea cum face asta. El își deschide inițial toate platformele de care are nevoie pentru a îndeplini toate cerințele facturării. A deschis chiar și Google Translate, unde acesta traduce de fapt adresele comenzilor din limba bulgară în limba engleză pentru a le putea introduce în platforma curierului. A deschis BPM-ul, a deschis VMS-ul, de fapt acum deschide VMS-ul, a deschis platforma curierului și cea online. Urmează ca acesta, înainte să înceapă facturarea efectivă, să verifice în VMS dacă comenzile care sunt gata de facturare au avut probleme la picking. Dacă au avut probleme la picking, el le trimite pe un pas paralel, unde vor ajunge în call center și acolo vor rezolva problema într-un fel sau altul sau vor anula comanda. Dacă acestea nu au avut probleme la picking sau cele fără probleme la picking sunt preluate mai departe în ERP, sunt selectate una câte una în partea stângă, vedeți, se selectează checkbox-urile, în același timp se generează bonurile, după care se generează facturi. Pe factură acesta completează la cele căsuțe, completează s-a oprit din nou. Completează acolo mai exact ID-urile din VMS pentru a facilita împachetarea ulterioară, pentru că vor ști exact pe factură despre ce comandă, din ce coș este vorba. Aici depinde puțin și de la sistemul fiecăruia de lucru, cumva. Da, acesta este exact studiul de caz de la Quasar. Poate varia extrem de mult de la client la client. Mai departe a deschis platforma curierului, unde va completa datele de pe comandă, generează AVB-ul, îl salvează pentru o printare ulterioară. În fundal a tradus din bulgară în engleză toate câmpurile necesare. Aici s-a întors în ERP, unde a completat pe factură AVB-ul, tot pentru facilitarea împachetării.
Iar aproape ultimul pas, aici intră pe platforma online unde ia fiecare comandă și o finalizează, urmând să aibă loc printarea facturilor și AVP-urilor, au în calupuri de câte 20. Ele ies la imprimantă în depozit și după ce acestea ies la imprimantă în depozit ajung la împachetare, unde persoanele care împachetează vor primi din nou notificare în platforma web cu un BPM cu sarcinile pe care le-au de făcut, calupurile pe care le-au de împachetat. Ei le preiau la împachetare. Când au finalizat împachetarea, aceștia pot să închidă ori un calup, ori o comandă individuală, urmând a fi trimisă către livrare. Cam în asta a constat demo-ul video. Ne vom întoarce acum la prezentare. O să intervin eu până când ne întoarcem la prezentare. Ați văzut acolo că eu am câteva momente în care am dublu cecuri, adică vreau să fie scrisă pe factură, vreau să fie scris numărul AVB-ului, vreau pe AVB să fie scris numărul comenzii, astfel încât să ușurez munca picărilor. Deci sunt tot felul de pași de ăștia care fiecare și are și organizează cum vrea. Unii poate scriu, nu știu, am avut și eu până acum vreo 6 luni, scriam pe fiecare pachet cu markerul și după aceea le împerecheam. Sunt situații și situații. Ce este important este că absolut orice click care omul dă sau trebuie să-l facă poate fi simulat de robot, cu condiția ca aceste clicuri și aceste decizii să fie puse într-o formă de tipul ăsta care vedeți acum. Aici este fluxul prezentat din nou. O să încerc să mai trec rapid prin el încă o dată, mai grafic și mai interactiv. Comenzile pornesc în platformă, sunt introduse de către robot la ore fixe, după cum spuneam. În cazul cosarului la ora 8, la ora 11 și la ora 2. Și acestea sunt trimise mai departe către picking, unde intră într-o coadă. De aici sunt preluate la picking de către diversi pickeri. În funcție de picker, fiecare va avea o anumită sarcină. După ce picking-ul este finalizat, ei trimit către facturare și aici, în funcție de comandă, unele Laurențiu are diverse reguli pe comenzi pentru confirmare și în funcție de fiecare comandă acestea intră într-o coadă care necesită confirmare la call center sau se duc direct în pasul gata de facturare. Aici haideți să exemplificăm. Eu verific toate comenzile care sunt sub o anumită valoare. Mi se pare că e ciudat, e prea mică comanda, poate nu știe care și transport și atunci eu vreau să o verific. Verific de asemenea, confirm de asemenea și comenzile care au o valoare foarte mare. Consider că aici sunt unele vulnerabilități și atunci mi-am pus niște praguri pe care robotul le știe și în momentul când vede o valoare mai mică decât sau mai mare decât, le dă deoparte. Da. Din data de facturare, după cum am văzut, robotul începe facturarea. După ce a terminat, o trimite la împachetare. Uneori se poate întâmpla ca robotul să nu poată să factureze din diverse motive. Azi pică platforma EMAG, mâine pică ERP-ul, păi mâine nu se încarcă VMS-ul. Se pot întâmpla tot felul de lucruri. În momentul în care roboțelul nu poate să facă ceva, trimite comanda într-un pas de eroare la facturare, de unde va fi preluată de un operator uman. Când o trimite în eroare la facturare, îi spune exact unde a rămas, îi spune ce s-a întâmplat și îi va da și o imagine cu locul în care s-a întâmplat eroarea, pentru a putea investiga mai departe și poate chiar raporta către diversele platforme. După ce operatorul uman termină facturarea, ea intră din nou în gata de împachetare, dacă este cazul, de unde este preluat de picker pentru împachetare și finalizat. Interesant de punctat că a intervenit omul, dar ne-am întors înapoi pe fluxul automat ulterior. Adică robotul a preluat, omul doar a făcut un pas.
eroarea la facturare, dar apoi a fost gata de împachetare și a preluat iarăși robotul. Același lucru se întâmplă și în acest pas, gata de facturare, când robotul verifică dacă au existat probleme la picking. De exemplu, nu mai era un produs sau acea cantitate pe stoc. Când acea cantitate nu mai este pe stoc, robotul trimite comanda în probleme la picking, unde din nou este preluată de call center și call center-ul rezolvă respectiva problemă. De aici, în acest caz, momentan, roboțelul trimite mai departe către gata de facturare manuală, unde un operator uman din nou intră în ERP și schimbă produsele pe comandă. Aici este nevoie de mai multă decizie umană. Dacă vom implementa în viitor și chatbot-ul și să zicem că va funcționa pe post de call center, clientul lui Laurențiu poate vorbi direct cu chatbot-ul, hotărâi acolo dacă anulează sau schimbă vreun produs în comandă și automat chatbot-ul să spună roboțelului RPA că trebuie să schimbe produsele X cu produsele Y sau să anuleze. După care intră în același flux pe care l-am văzut. Aici, la final, mai sunt câteva excepții interesante. Din ultimii pași, cei din depozit, pickerii, au opțiunea să retrimită la print din oricare din ultimii pași. Se poate întâmpla oricând ca imprimanta să rămână fără hârtie. Nu a ieșit la imprimantă factura sau AVB-ul, selectează comanda, o retrimite la print și ce se întâmplă de fapt? În spate, roboțelul deschide comanda, descarcă AVB-ul, descarcă factura și le retrimite la print. Sau uneori se întâmplă și să fie nevoie să se refacă AVB-urile, dând un număr mai mare de colete. Au estimat că o comandă are nevoie de 3-4 cutii, dar de fapt, când au ajuns la împachetare, și-au dat seama că au nevoie de 5 colete. Și atunci AVB-ul trebuie refăcut. Și atunci roboțelul anulează AVB-urile curente, reface AVB-urile în acest pas cu numărul corect de colete și trimite înapoi în pasul de unde a venit comanda pentru a o putea continua pe flux. Iar săgețile roșii sunt anulările de comande care se pot întâmpla oricând. Da, aici am să fac eu o paranteză. Noi am luat în considerare că dinamic o comandă se poate anula în orice moment sau primim mesajul de la EMAG sau de unde dintr-o platformă că s-a anulat. Și atunci, ca să fie totul automatizat, robotul trebuie să știe că ea s-a anulat. Și atunci trebuie în oricare din pașii ăia să se poată anula comanda. Este o chestie care inițial noi am văzut-o doar în anumite puncte, dar practica ne-a arătat că o comandă se poate anula aproape în orice moment. Sigur că după ce a fost finalizată este foarte greu, că este deja într-un mare coș și trebuie să o căutăm acolo de mamă, să o scoatem. Dar până acolo toate lucrurile sunt ok. Și ce am să te rog, Răzvan, pentru că suntem la un moment foarte bun, Sebastian ne întreabă despre aceste fluxuri, exemplul ăsta de flux și spune așa: am înțeles că sunt customizabile 100%. Se vor customiza pentru fiecare client al dumneavoastră? Da, vom încerca să plecăm de la un flux general. Să sperăm că fluxul coasarului ar putea fi rețeta ideală de la care să pornim, însă da, vor fi customizate nevoile clientului, fiecare client face altfel, fiecare client are alte platforme cu care lucrează și atunci absolut totul este customizat. Noi încercăm să oferim custom as a service, cum s-ar spune. Angajatul nostru digital va putea să lucreze cu orice. Pot să intervin și eu puțin aici. Se poate adăuga, practic, n-ai avea niciun motiv pentru care să ștergi ceva din ceea ce avem deja făcut, pentru că cumva industria este, dacă am plecat într-o altă industrie, categoric acest flow chiar și de picuirea, nu știu, în farma, probabil că ar mai apărea niște temperaturi de verificat, probabil că ar apărea alți pași mult mai importanți. Dar categoric, după fiecare are logistica lui și felul lui în care își face lucrurile, se pot adăuga și alte puncte de decizie, de
Nu. Se poate adăuga practic orice. Da, se pot adăuga puncte și chiar acum, dacă tot am avut parte de această întrebare, o să încerc să fac un share screen. Am înțeles că nu merge foarte bine share screen-ul, dar o să mă uit. Acesta este fluxul în Webcon, în Designer. Așa lucrăm noi, direct cu fluxuri. Și-a revenit. Bun. Aici sunt toți pașii în flux. Oricând se poate adăuga un nou pas în flux. Nu știu, să spunem că din așteaptă picker poate ajunge într-un alt pas care se numească, nu știu, validare, stock, și de aici să treacă mai departe în picking. Și atunci poate nu mai ai parte de acest pas cu probleme la picking. Întâi pickerul tău validează stocul și după face picking și nu mai este nevoie de această săgeată, o luăm pe alt traseu. Fluxul poate fi complet customizat și este destul de interactiv. Vom face ca prin BPM să putem bifa în ce pași să înceapă roboțelul să lucreze, în ce pași trebuie să lucreze oamenii, ce variabile se vor pasa de la oameni la roboței și multe alte. Cum spuneam, acesta este acel spațiu digital în care lucrează oamenii și roboții. Aici este instrumentul prin care creăm spațiu digital, nu este spațiu digital. Da, cam acesta este mediul în care noi lucrăm pentru a genera fluxurile dumneavoastră. Pe fiecare flux, desigur, avem acțiuni, confirmăm diverse lucruri, asignăm operatori, asignăm pickeri și multe alte lucruri. Trimitem e-mail-uri, trimitem la refacerea de AVB-uri, când anulăm AVB-urile vechi, trimitem mail-uri chiar direct către EMAG, ca aceștia să... Anularea de AVB-uri la EMAG se face de fapt prin expedierea unui e-mail către ei. Și atunci toate aceste lucruri sunt acțiuni pe diversi pași. Un e-mail cu informațiile corecte, care sunt extrase automat. Da. Ok. Întoarcem la prezentare. Da, perioada de analiză, perioada în care se desenează flow-urile astea și se înțelege cum lucrează fiecare, este un moment foarte important al acestei chestii. Ce mai este iarăși important de știut și pentru mine a fost un lucru determinant în alegerea unei astfel de soluții a fost că eu vreau să măsor cât durează o anumită operațiune. Și faptul că apar acele blocuri de decizie, facturare, trimitere la picking și de acolo de la picking trimitere la împachetare și nu știu ce, toate nevoile astea poate nu trebuiau să le denumesc așa, că odată ce au ajuns în zona de împachetare nu mai trebuia, dar am vrut fiecare pas să-l măsoare și să-l puncteze astfel încât să știu cât mi-a durat picking-ul la 20 de comenzi sau cât a durat picking-ul la toată ziua. Există o interfață, o să o vedeți, în care aveți posibilitatea să vedeți la nivel de zi, săptămână, lună, comandă, cum vreți voi, cât a durat fiecare proces în parte, cine l-a făcut, care picker se mișcă mai repede, câte comenzi au făcut fiecare, câte minute durează o comandă la pickerul X față de pickerul Y. Mie toate aceste informații îmi trebuiau. Eu simțeam că nu controlez zona asta și atunci am ales să fac mai mulți pași poate decât erau necesare în acea schemă logică care ați văzut-o. Da, și intenția ta este de a extinde din aceste fluxuri cu toate celelalte fluxuri care se întâmplă în companie. Deci angajatul digital nu este specializat pe e-commerce. Da. Mai avem diverse alte departamente și poate să acopere toate fluxurile de companie. Noi acum lucrăm la fluxul de aprovizionare, începând de la comanda de la furnizor până la momentul în care produsul a ajuns listat în marketplace-uri.
în tot acest proces, de la darea comenzii, poți să o pui și negocierea dacă vrei să asta, dar de la validarea comenzii, cât durează transportul, cât ajunge aici, cât durează la mine toate operațiunile din depozit, adică recepție, etichetare și toate chestiile astea, pentru mine este important să știu cât de mult durează aceste procese. Pentru că uitându-te după aceea la ele, poți să îmbunătățești lucruri. Pentru mine a fost un lucru important. Asta este iarăși un exemplu de flow care va arăta la fel ca acolo. Trece de la un om la altul, sarcina o să vedeți cum trece de la o persoană la alta. Fiecare are timing în care trebuie să rezolve. În momentul în care nu rezolvă, sunt warning-uri care îl atenționează prima dată pe el. Vezi că aveai 2 ore să faci operațiunea câtărie, n-ai făcut-o. Și poate să delege, să o dea la altcineva dacă el nu poate să o facă. La un moment dat primesc și eu warning. A primit, deja are 3 ore de când trebuia să facă chestia aia și n-a făcut-o, pentru că probabil că n-a delegat sau s-a întâmplat ceva, astfel încât să fie. Încerc să bag cât mai multe fluxuri în sistemul ăsta, astfel încât să le am sub control și să-mi vină doar excepțiile să faci management pe excepție, nu pe regulă. Da, te rog, Cătălin. Da, eu mai iau o întrebare deocamdată. Laurențiu a întrebat și dacă Fancurier implementează așa ceva pentru call center. Ei au implementat în primul rând chatbot-ul, acea capacitate conversațională pe care o avem și noi, vorbim de aceeași tehnologie de fapt. Au pus chatbot-ul în față pe site pentru client. Chatbot-ul comunică cu toate sistemele din spate pentru a aduce înapoi clientului pe site informațiile necesare ca să nu mai blocheze, să nu mai consume timpul operatorilor din call center, operatorilor umani. Da? Deci, ca și primă componentă, este o altă componentă, cea de-a treia pe care nu v-am arătat-o aici, acea capacitate conversațională, dar în spate se apelează roboții și fluxurile potrivite, da, din sistemele lor. Într-o ediție viitoare este o idee foarte bună să vă arătăm și partea de automatizare a call center-ului prin chatbot. Partea cu costuri o să o adresăm de asemenea la final și o să o punem în contextul acestui tip de automatizare. Dar o să răspund la orice fel de întrebare legată de costuri. Bun, de ce avem nevoie de angajatul digital? Cred că deja se subînțelege și de aceea sunteți prezenți aici. Avem control, avem continuitate. Continuitate de business înseamnă, cum spuneam, că nu mai depindem de oameni, depindem de o procedură care trebuie bine făcută. Această componentă de robotizare din angajatul digital este ceea ce face să se reducă erorile spre zero, să se reducă timpul cu până la 90%. Și toate celelalte lucruri decurg de la sine. Faptul că nu obosește, nu ia pauză, nu ia concediu și îl găsiți și e disponibil, spre deosebire de forța umană, care este problematică în anumite zone ale țării, mai ales forța de muncă bine instruită. Angajatul digital este posibil, sunt mai multe variante. Varianta pe care a ales-o Laurențiu a fost, să spunem, una hard way, și anume deține toate licențele necesare pentru funcționarea angajatului digital. Cum vă spuneam, este un cocktail de tehnologii. O să le amintesc pe scurt, doar ca să înțelegeți complexitatea, dar nu veți interacționa cu ea, pentru că noi încercăm să simplificăm modul de distribuire a acestor tehnologii. Asta este ceea ce vă propunem în această seară, dar vorbim de tehnologie pentru sistemul nervos al angajatului digital, adică acest BPM low-code, vorbim de licențe pentru roboți, vorbim de licențe pentru chatbots dacă sunt utilizați, vorbim de mediul de găzduire, de acea mașină virtuală în cloud, vorbim de costurile de implementare, adică costurile de adaptare a fluxului, pentru că angajatul digital trebuie să facă exact fluxul vostru și atunci este nevoie să-l instruim inițial să urmeze fluxul vostru. Și toate aceste lucruri noi am încercat să le punem în doar 2 tipuri de costuri. Dacă nu ai nimic de adăugat aici, Laurențiu, trecem mai departe. În ceea ce privește costurile, vorbim de 2, până să vă uitați efectiv la cifre. Vreau să înțelegeți despre
despre acest serviciu, de fapt ce vă oferim. Aveți prima variantă, cea aleasă de Laurențiu, în care voi să dețineți toate aceste licențe și să aveți un cost de implementare inițial foarte mare, adică mult mai mare decât cel prezentat aici, sau se pot plăti costuri de implementare, adică de personalizare a fluxului, care încep în medie pentru ceea ce ați văzut aici, pentru acest flux care trece prin aceste etape, de la 5.000 de euro și un abonament de la 350 de euro pe lună, în care este inclus toate aceste licențe, inclusiv mediul de găzduire. Pentru orice altă variantă trebuie discutat diferit. Alte variante înseamnă așa: un flux mult mai simplu, un flux mult mai complex, doar o parte din tehnologie, sau este ceva atât de specific încât nu va putea fi dus în această metodă simplificată. Deci să înțeleg, este așa: deci cine ar avea ceva asemănător cu ce am eu, da, ca și volum, ca și complexitate, ca și complexitatea, dacă nu contează numărul de și folosesc, adică inclusiv webcon-ul, adică toate zonele. Da, vor avea partea de webcon și vor avea partea de roboți. Poate primi are cam undeva în zona asta, este oferta. Undeva în această zonă, pentru că mai în funcție de ce are fiecare. Adică ce fel de VMS, ce fel de ERP, câte clicuri, ce fel de ERP, ce fel de. Sunt foarte multe. Ai serverul propriu, nu ai nevoie de găzduire. Da. Plus că eu am ales varianta pentru că vreau să fac mult mai mult decât flow-urile astea generale. Adică eu vreau să. Nu e niciun secret. Peste 6 luni eu nu mai vreau să vin deloc la firmă. Vreau ca totul să fie atât de automatizat și vreau să văd într-un singur loc tot ce se întâmplă, cum se întâmplă și să n-am emoții. De fapt, asta este viziunea mea asupra business-ului meu. Să nu mai fie nevoie prezența mea absolut deloc și să nu am nicio decizie de luat. Totul să fie pus într-o formă de tipul ăsta. Sau să ai deciziile corecte de luat, adică cele care au neapărat nevoie de intervenția ta și să ajungă doar acelea la tine. Exact. Încerc să mult, iar oamenilor mei încerc să le dau doar excepțiile. Nu tot ce funcționează bine trebuie să fie un flow care curge și în rest excepțiile să ajungă la decizia umană. Mai mult atât, mai este o chestie. Licențele sunt anuale pe care le plătesc eu, dar eu mi-am asumat acest cost pentru că eu vreau mult mai mult decât ce ați văzut și ce este implementat în secunda asta la mine. E un proces. Filozofia corectă este aceea de a extinde componenta de BPM, adică de automatizare fluxuri a angajatului digital, pentru toate departamentele. Sunt zone în care nu ai nevoie neapărat de robot. Adică ai nevoie doar de un flux coerent și să ajungă mingea la tine ca manager, ca angajat, atunci când trebuie să iei o decizie să completezi acele două câmpuri care țineau de tine în procesul de aprovizionare. Pentru asta avem componenta asta de sistem nervos. Spun asta pentru că cu siguranță unii dintre voi sunt tehnici, cu alții nu sunt atât de tehnici și atunci trebuie să ne adresăm ambelor tipuri de auditoriu. Pentru cei care sunt mai tehnici, diferența între o simplă robotizare și ceea ce vă propunem noi este faptul că e integrat cu componenta de BPM și nu oarecare BPM, ci un BPM low code, adică un BPM care permite adaptarea fluxurilor fără scrierea de cod. În 80% din cazuri nu scriem nici noi cod pentru asta și tehnologiile utilizate, ambele din ele, sunt într-un ecosistem de business, adică nu sunt tehnologii produse de la zero de către noi, de unde rezultă un mare avantaj. Nu depindeți nici măcar de noi ca și provider. E un lucru important atunci când faceți o investiție să aveți dependență de un ecosistem de business. Ecosistem de business înseamnă tehnologiile care au parteneri, de tip SAP, Salesforce, UiPath și așa mai departe. Bun. Ok, Cătălin, în cazul niște întrebări. Da.
Cătălin întreabă în cazul în care apare o eroare, o problemă cu angajatul digital, dacă există redundanță, se oferă și servicii de suport tehnic ulterior, dacă da, care este timpul de răspuns? Da, prin redundanță nu sunt sigur ce ai vrut să spui. Dacă există backup, dacă există o asigurare a întreruperii serviciului. Dacă ne referim strict la suport tehnic, noi am inclus în abonamentul 2 ore de suport tehnic în această medie. SLA-ul despre care vorbim, adică Service Level Agreement, da? Că ai întrebat de timpul de răspuns, ne vom asuma și vom pune în contract 2 ore pentru intervențiile urgente și 4 ore pentru cele mai puțin urgente. În limita în care se poate adresa mai repede, le vom adresa mai repede. Să nu uităm faptul că un flux bine construit adresează erorile în interiorul fluxurilor, adică ajung pe acea cale roșie manuală, da? Pentru că trebuie să luăm întotdeauna în considerare și scenarii negative de tipul ERP-ul nu mai funcționează. Și aceea nu este o problemă pe care noi o putem rezolva. Cu tot suportul tehnic este un alt furnizor pentru ERP-ul online și veți depinde de SLA-ul acelui furnizor. Adică angajatul digital nu este soluția magică care vă rezolvă și problemele cu celelalte softuri pe care le aveți. Se poate să ajungem și acolo, dar ar trebui să înlocuim acele softuri și să nu mai depindeți deloc de ele și eventual să replicăm anumite funcții din ERP sau din VMS direct în BPM. Dar nu vorbim despre aceasta în formula pe care v-am propus-o aici. Ca să simt nevoia să fiu eu puțin, să traduc puțin. Dacă s-a blocat platforma EMAG și s-a blocat astăzi, de exemplu, da, nu au ce să vă facă chiar dacă îi sunați pe ei. Veți primi mesaj, cum am primit și eu, mesaj și prin screen, unde mi-a arătat exact că platforma nu funcționează, iar soluția a fost să așteptăm să meargă din nou platforma EMAG. Lucru care se întâmpla și dacă aveați operator uman, adică oricum tot asta era de așteptat. Asta legat, bineînțeles, de softurile care le folosim. S-ar putea, am zile, de exemplu, când merge înfiorător ERP-ul. Nu știu, se întâmplă, fac un upgrade, se întâmplă chestii de astea și se încetinesc fluxurile. Iarăși este o problemă care... Robotul lucrează cu materialul clientului. Da, exact. Dar plus că el are niște timp de așteptare. În momentul în care vede că a trecut un timp rezonabil și nu și-a făcut jobul, el trece mai departe, te atenționează. Și acel job care nu este făcut poate fi făcut manual, dacă, să zicem, este această variantă, sau poate să-l reia și să-l facă automat. Ceea ce e frumos este că nu este făcut manual tot fluxul dacă s-a întâmplat o eroare, ci doar acel pas. Ați văzut că am încercat segmentarea fluxului cât mai mare, astfel încât s-a întrerupt la un pas, la următorul pas o ia înapoi robotul din coadă, din lista de așteptare. Adică o eroare nu înseamnă că veți trata acea comandă până la capăt manual. Da, te rog. În același timp, odată intrat în eroare, operatorul uman are două opțiuni. Are opțiunea de a finaliza manual sau, dacă totul s-a rezolvat, platforma și-a revenit, poate să trimită înapoi la gata de facturare, de exemplu, înapoi pe flux, de unde roboțelul va prelua din nou și va continua facturarea. Acea segmentare, astfel încât să continue fluxul de unde se poate continua automat. Eu o să mai am o întrebare. Care este nivelul de suport după achiziție? Am răspuns, dar pot fi discuții diverse și, bineînțeles, personalizarea abonamentului, pentru că, după cum observați, nu vorbim de un produs, vorbim de un serviciu. Automation as a service. Vorbim de un serviciu prin care primiți repede o automatizare pentru care plătiți un preț corect și care are asigurare la schimbare. Adică poate fi ușor reîmpachetată, redesenată, reimaginată, pentru că celelalte aplicații se schimbă, logica de business se schimbă, toate lucrurile sunt dinamice și atunci logica aceea veche în care îmi cumpăram o aplicație pe viață să-mi rămână nu mai este valabilă. Spun că aplicațiile nu mai pot face față a ceea ce se va întâmpla peste 2 ani sau peste 4 sau 5 ani. Da? Da. Este întrebarea și a doua parte a întrebării. A doua parte o să răspund. Chiar mi se pare interesantă. Da.
nu este vorba în cei 5.000 de euro pe care i-am propus aici, în acest tip de implementare, nu este vorba de licență, este vorba de servicii de instruire a angajatului digital pentru acest tip de flux. Prin urmare, abonamentul, când nu se va mai plăti, nu veți mai avea acest serviciu. Da? Deci nu dețineți, în această formulă nu dețineți nicio licență. Dacă doriți să dețineți licențele, costul este mai mare. Puteți întreba pe Laurențiu care a fost și mai mare de plată. Da. Noi am încercat să simplificăm modelul. El este mult mai complex. Cum am spus, vorbim de 4-5 tehnologii în spate. Deci costurile de implementare, imediat, Laurențiu, costul de implementare se consumă atunci când noi adaptăm. Noi muncim ca să adaptăm acest flux. Din acest motiv nu avem ce să vă lăsăm. Da? Licența în sine, putem să vă lăsăm concepția fluxului, dar licența în sine voi nu ați achiziționat-o în această formulă. Și atunci, de fapt, în acest abonament, normal, este un calcul în spate de amortizare de licențe și, bineînțeles, sperăm noi și profit. Uite, Sebastian chiar spune, deci este vorba despre setări, așa este. Exact. Iar setările care sunt specifice în funcție, la fiecare dintre noi, în funcție de softurile pe care le utilizăm. Gândiți-vă că roboțelul ăla are o succesiune de clicuri care le face, care în funcție de fluxurile noastre, de programele care le folosim, arată într-un fel sau altul. Ca să ducem metafora până la capăt, dacă ar fi vorba de un angajat uman, în anumite sectoare, instruirea unui angajat se face de o firmă specializată care îți cere 2.000, 3.000, 5.000 de euro ca omul respectiv să fie gata de lucru, pentru că sunt niște procese sensibile. Da? Și atunci e vorba tot de o instruire, numai că nu e angajatului uman, e angajatului digital. Când vrem să știe să facă mai multe lucruri, mai trebuie încă o mică instruire. Zicem că am vrea să le extindem și la celelalte fluxuri, cum spunea Laurențiu, ceea ce face acum, pe aprovizionare, pe urmărirea task-urilor interne de orice fel, pe raportarea excepțiilor și așa mai departe. Deci acest fee este one time. Da, este este one time fee. Reprezintă această muncă de acest cumul de ore în care se face această setare a robotului și toate fluxurile și toate schemele logice și sunt astea. Da? Iar partea asta, a doua de fee, de abonament lunar, care iarăși este o discuție în funcție de ce poate să varieze. În funcție de infrastructura aleasă, adică serverul. În acest abonament pe care noi l-am prezentat aici este inclus totul. Da. Da? Dar putem vorbi de un număr mult mai mare de roboți și atunci, de fapt, amortizarea licențelor noastre ar avea un cost mult mai mare. De ce ați putea avea nevoie de mult mai mulți roboți? Pentru acest flux nu ați avea nevoie de mai mulți roboți, dar să spunem că vă doriți alte lucruri. Da. Și atunci vorbim, de fapt, de alt fel de angajat digital. Și atunci, normal, că nu mai este același abonament. Da. Bun, cred că mai avem o întrebare la Nizar. Dacă există unele cazuri în care nu avem soluție, aveți și opțiune pentru a ne propune pentru acea soluție? Sigur, asta se întâmplă prin analiza de business. În costul ăsta de implementare noi am inclus și o componentă de analiză de business. Adică nu vă digitalizăm procesul așa cum se întâmplă el în momentul ăsta, ci îl și reinventăm, îl redesenăm, îl reimaginăm. Pentru că de multe ori fluxul digital este diferit față de fluxul manual. Dacă înainte trebuia să treacă o hârtie în secretariat ca să facem ceva și apoi nu extragem date automate pe hârtie ca să facem nu știu ce, punem pe altceva să completeze direct într-un formular online. Și atunci am reimaginat fluxul. Deci, da, asta este specialitatea noastră de a construi fluxuri custom pe aceste tehnologii care ne permit să construim mai repede și mai sustenabil. De ce mai sustenabil? Că mentenanța este mai agilă și mai ieftină. Prin low code, adică prin faptul că putem construi aceste fluxuri fără a scrie cod. Puteți să vă imaginați tot acest flux și ca o aplicație scrisă de la zero cu ferestre și cu API-uri între sistemele astea, dar o să o implementați într-un an și o să vă coste 10.000 de euro. Și când ați terminat, să va schimba. Pentru că
tocmai ce ați constatat, că nu mai e bine să lucrați cu ERP-ul ăla, ci cu altul, sau că aș vrea să plasez comenzile în marketplace-uri automat printr-un alt sistem care îmi expune produsele în toate marketplace-urile odată. Și scuză-mă, Cătălin, și mi-a venit acum o chestie în cap. Puteți modifica fluxul oricând. Adică frumusețea aici este că dacă voi vreți să adăugați un pas intermediar în fluxul care îl aveți, ca să măsurați, nu știu, să zicem că inițial se duceau în palmuri comenzile și de acolo plecau spre împachetare. Dacă vreți să vedeți când a început picking-ul și când s-a terminat picking-ul, trebuie să băgați un pas intermediar între început picking și început împachetare, să zicem, între două. Puteți adăuga, se pot adăuga, bine, asta toți specialiștii vă vor adăuga, puteți să adăugați pași intermediari care vă sunt necesari sau au apărut datorită unor cerințe sau vreți să măsurați cât durează picking-ul, în cazul meu acolo. Da, de aceea spunem că e mult mai inteligent să apelez la un automation as a service decât la o aplicație pe care să mi-o cumpăr, că e a mea. Și ți-o cumperi și n-ai ce să faci cu ea. Exact, și se modifică foarte greu. Un scris în cod. Bun. Văd că avem destul de puține întrebări. Asta poate să însemne două lucruri. Poate să însemne că am fost suficient de explicit sau că încă lumea se gândește la acest tip de soluție. Pentru mine, eu vă spun raționamentul meu. Omul de la facturare, omul care se ocupa la mine de partea de facturare, dar evident în timpul zilei nu face doar facturare, dar asta era cea mai importantă chestiune, avea următoarele probleme. În zonele de Black Friday și decembrie era un om extrem de aglomerat și nu mai făceam față la un singur om la facturare, trebuia să-l bag pe al doilea sau într-o zonă cum este Black Friday chiar și al treilea om la facturare. Asta odată. Dar dacă vă este să vorbesc doar de acest om de la facturare, în condițiile unor salarii de focșani, acest om mă costă 1000 de euro pe lună, cu viramente. Repet, este un salariu. Ai pus și cafeaua și costul de team building distribuit? Am pus doar salariu și n-am pus faptul că o lună pe an este plecat în concediu, ceea ce mărește cu 10%, ca să zic așa. Și în timpul ăla trebuie să factureze altcineva care poate nu e la fel de performant. Dar pe mine mă costă în jur de 1000 de euro pe lună, cu virament acest om. Deci la nivel de an, la nivel de un an de zile, vorbesc de 12.000 de euro. Asta este un calcul absolut simplu. Sigur, o să spuneți, depinde de la fiecare. Poate omul ăla, ca și la mine, nu face doar facturare. Pot să zic că jumătate din el este facturare. Nici aici nu se întâmplă doar facturare, da? Clar, bineînțeles că nu, dar ăsta a fost modul meu de a gândi. Iar ca să nu mai am greșeli de facturare, ca să nu mai am erori la APP-uri, ca să nu mai am, mai multe chestii care se întâmplă în jurul acelui proces de facturare, pentru mine a fost o soluție. Evident, și la numărul de comenzi care îl avem noi, cumva lucrurile sunt corelate. Da, așa o paranteză. Bineînțeles că putem discuta cu unii dintre voi care doresc doar o chestiuță micuță, vreau doar să-mi facă robotul o chestie foarte simplă, ultimul pas, doar primul, doar unul din mijloc, tot 5.000 de euro mă costă și 350. Bineînțeles că nu. Adică am zis începând de la, dar dacă vorbim de un pas, o simplă sarcină, da? Nu vreți un flux, vreți o sarcină. Putem discuta și despre astfel de lucruri. Pentru că în timp vă veți convinge că aveți nevoie de toate sarcinile. E periculos. Asta pot să le spun eu. Este periculos. La început îți dorești foarte puțin și după aceea când vezi cum merg lucrurile și ce poate să facă, începi să-ți dorești din ce în ce mai mult. Deci e periculos. E puțin, cum să spun, e destul de oferta lui Cătălin de a face asta este așa. E cam bună, da. Vă spun de acum, dacă nu vă place să trăiți periculos,
Nu, Cătălin a gândit acest tarif pentru un lucru asemănător cu ceea ce ați văzut. Și pentru a vă da o idee, pentru că dacă nu pronunțam nici Laurențiu m-a rugat să cuantific lucrurile astea, pentru că nu aveți o idee. Rămâneați poate cu același sentiment, cum spunea Laurențiu, că nici nu m-am gândit că mi se poate aplica mie robotizarea. Că auzeam de iPad care e 10 miliarde, mă gândeam că o să am eu accesibil la niște prețuri corecte pentru mine. Mă gândeam că e pentru bănci, mă gândeam că e pentru altcineva. Felician, da, într-adevăr, Felician, să știi că asta cu mutarea diasporei la Focșani pentru 1000 de euro pe lună, dar vorbește de 1000 de euro brut, atenție, nu 1000 de euro am spus cu tot cu viramente. 1000 de euro cu viramente e vreo 25 de milioane bani în mână, adică să nu 2500 de lei, cred că așa, nu? Cam așa. Îți vreo 2500 de lei salariu. Salariul 2500 de lei. Nu știu cine trăiește, dar puțin oameni. Poate o să sune cam fancy, dar depinde de instruirea de care ai nevoie. Atenție, că vorbim de cineva care lucrează cu aplicații, înțelege fenomenul, vrei să nu producă erori, vrei să aibă responsabilitate. Da. Deci, nu știu, eu cred în chestia asta. Eu cred că la un moment dat va trebui să găsim soluții, cei care lucrăm cu angajați, să plătim, să avem oameni poate mai puțin, dar foarte bine plătiți, care să fie motivați să fie asta. Sigur, într-un oraș ca Focșaniu nu este. Poate ne ascultă și unul din angajații tăi, Laurențiu. Poate poți să dezvălui ce ai dorit să facă oamenii în continuare odată ce le-au fost simplificate anumite activități. Deci este o discuție. Chiar la mine în firmă a apărut această chestiune legată de faptul, băi, dar stai puțin, o să ne ia treaba de făcut. Adică cum? Asta faci și mai repede și mai bine, nu greșește, nu asta. E o temă falsă. Tema falsă, de ce este temă falsă? Pentru că sunt atâtea, în primul rând, mie îmi trebuie spațiu să mă dezvolt. Oamenii ăștia vor trebui să analizeze doar excepțiile și acolo să își pună într-adevăr valoarea lor la treabă. Să rezolve cât mai bine aceste excepții. Să nu le întârzie, pentru că avem indicatori care ne pot penaliza. Analize de business, care produs e mai bun, care face performanță, să caute produse noi, nu? Vreau ca persoanele care lucrează să aibă mai mult timp să vorbească cu clienții, să găsească mai multe soluții, să transforme o comandă la care trebuie să înlocuiesc un produs, să nu mi-o transforme într-un retur, ci să mi-o transforme într-o soluție. Exact, și de ce nu? Adică asta este filozofia mea și bănuiesc că toată lumea cumva spre asta vrea să tindă. Acum eu am o viteză cu care vreau să fac lucrurile. Pentru mine este foarte important. Eu orice apare nou, orice marketplace apare, eu îl probez. Chiar dacă știu dinainte că probabil, nu știu, pe un anumit marketplace care este nou sau de-abia s-a deschis, nu o să vând mare lucru. Nu o să vând mare lucru, dar dacă am 2-3 comenzi pe zi, la nivel de lună sunt 100-150 de comenzi, ceea ce deja sună interesant. Pentru mine, poate pentru alții. Da. Bun. Deci eu chiar sper că s-a înțeles faptul că robotizarea și automatizarea în general este pentru eliberarea oamenilor și a-i muta către lucrurile cu adevărat inteligente, nu pentru reducerea personalului neapărat. Bineînțeles, unii s-ar putea să nu se adapteze, nu vor să învețe, nu vor să dezvolte personal. Există și acest fenomen. Nu, dar există locuri unde sperăm că majoritatea oamenilor se vor dezvolta și vor învăța alte lucruri care sunt caracteristice oamenilor. Ce cred că ar fi util? Dacă poți tu să te întorci la slide-ul în care este schema logică a fluxului de la mine. O să dureze. Nu e problemă. Are un delay. Nu vă închipuiți că așa imaginea era din depozitul meu nu, este o poză luată după net. Deci acum și tu. Nu arată chiar așa depozitul meu, dar va arăta la un moment dat cu certitudine. Ideea este simplă. Aici, vedeți, este partea aia de start, după care spune așteaptă pickeri. Robotul deja a trimis în palmuri și în palm ele s-au dus la toți pickerii.
primul care se uită și deschide palmul și se uită la el își ia primul calup. În momentul ăla s-a trecut la pasul următor din așteaptă picker în nas. Ce am vrut eu aici? Eu am vrut să văd cât de repede oamenii mei, din momentul în care a venit sarcina către ei, o preiau. Și de aceea am pus acel pas așteaptă picker. De la așteaptă picker vedeți că s-a dus spre, eu măsor toți acei timpi. Adică Ana a trimis către el la ora 8. Procesul stă în starea de așteptare până când pickerul apasă și spune iau eu comenzile 1-20. În momentul ăla s-a trecut în partea de picking. Eu acolo am făcut așa, cum vă spuneam, deci am măsurat cât de repede oamenii mei au luat la picking din momentul în care robotul le-a dat treaba. De aici încolo ei încep să picuiască. În momentul în care a ajuns la blocul de decizie este... Nu văd foarte bine. Este confirmat. Da, este confirmat. Deci în momentul ăla s-a închis de fapt picking-ul. Deci ei au dat că au terminat picking-ul. În momentul ăla avem situații și situații. Pot să nu fie toate comenzile, pot să fie toate comenzile. Ce am vrut eu de fapt să fac în acel bloc? Am vrut să văd când se termină picking-ul. Adică a început la momentul când l-am mutat în starea de picking și după aceea văd. Și atunci pot să știu că la mine persoana X a picuit cele 20 de comenzi în 17 minute. Voi o să-mi spuneți bine, dar comenzile diferă. Da, dar toți acești timp se adună, iar eu la sfârșitul lunii voi putea să văd că Gigel, care este pickerul meu, a picuit 3800 de comenzi și a durat 784 de ore. Ceea ce înseamnă că, nu știu, picuirea unui comenz durează în medie 6 minute. La Black Friday, când voi avea 700 de comenzi, eu deja știu cât timp am nevoie pentru picking și câtă resursă să aloc ca să le termin. Că s-ar putea să îmi trebuiască 3 pickeri sau 4. Adică nu testezi și nu faci angajări în timpul Black Friday-ului direct? Da, deci totul pentru mine se rezumă la controla toți acești pași. Posibil pentru voi să nu fie importanți acești pași. Cătălin a făcut o prognoză de preț și o gândire de preț pe o cerință cum a fost cumva a mea. Și la mine, la fiecare trecere dintr-un bloc în altul care îl vedeți acolo, sunt timpi care se măsoară. Pe mine mă interesează să văd așa, cât de repede au dat, cât de repede au făcut picking-ul. Pentru că după ce au terminat picking-ul se duce înapoi la Ana, care Ana spune, asta trebuie deja să o facturez și începe facturarea Ana. Începe facturare, generează AVB și le trimite la împachetare. Acolo apare un bloc care se spune gata de împachetare. Deci Ana le-a trimis și din nou ea le-a trimis la împachetare. Din nou eu vreau să văd pickerul meu când a început împachetarea și cât a durat împachetarea. Pentru că din nou am nevoie în Black Friday sau în decembrie să știu că împachetarea media unei comenzi a celor 3784 de comenzi a durat 356 de minute. Adică în medie o comandă se împachetează într-un minut. Și e important de menționat că aceste calcule și aceste rapoarte sunt deja construite. Le construiește sistemul automat. Și asta ne face cu atât mai ușor. Că nu ne pune în situația în care nu vreți raportul ăsta că vă mai costă încă atât. Ele sunt. Prin sistemul ăsta nervos ele se creează automat. Adică simplu fapt că se duc lucrurile, datele de la un pas la altul se măsoară implicit prin această platformă Timpi și sunt raportați doar la un click distanță să vadă lucrurile astea într-un raport. Ce fac cu ele după aceea, ce decizii de management iau, asta e altă discuție. Dar ele sunt acolo. Și încă o chestiune care pe mine m-a bucurat foarte mult este următoarea. În momentele de Black Friday sau momentele de vârf foarte mare, nu cred că este niciun secret pentru nimeni că sunt oameni, inclusiv eu, care coborâm la împachetat sau coborâm să ajutăm în locurile înguste, acolo unde se adună lucruri. Deci nu vă ascund că de 3 ani încoace de Black Friday eu sunt la firmă, nu că aș vrea eu să văd cum merge firma, ci că sigur avem nevoie la împachetat și cobor să ajutăm la împachetare. Aici este iar o chestie foarte interesantă. Oricine este înrolat în sistemul Webcon, în sistemul acela, în sistemul nervos, este monitorizat. Iar când începem împachetarea,
Mie mi se dă, de exemplu, dacă eu am luat căruciorul 1.20 să-l împachetez, mi se alocă, deși eu n-am fost speaker niciodată, eu am cu totul și cu tot alte lucruri de făcut în firma asta, mi se alocă împachetarea, la care și la mine se măsoară. Iar când s-a terminat, am terminat împachetarea. La sfârșit, în graficul ăla, la sfârșitul lunii noiembrie, să zicem în grafic, și eu o să fiu printre cei care, pe lângă cei care împachetează în mod normal, am împachetat și eu 32 de comenzi, evident într-o oră și 15 minute și cu o medie foarte proastă, pentru că nu mă pricep, dar totul se vede acolo. Dar ce e important aici în toată chestia asta, nu că eu am pus mâna. De 27 de ani de când am firma, tot pun mâna peste tot și fac. Este important că eu văd că îmi lipsește resursă și știu câtă resursă îmi lipsește într-un moment de spaie. Adică pentru mine cifrele sunt foarte importante. Eu am această aplecare către Da, până să comentăm ultimul comentariu, că e interesant, e de dezbătut, ar vrea să mai precizez un lucru. Poate cineva se gândește, nu știu, eu m-aș întreba, ajung datele despre comenzi la voi, datele despre clienții mei? Nu. Nici în varianta în care noi asigurăm toată infrastructura, datele nu ajung la noi. Pentru simplu fapt că robotul lucrează în aplicații care se deschid online și datele rămân în aplicațiile respective, adică în ERP, în facturare, în VMS, și nu sunt extrase. Aici sunt extrase metadatele. Numărul de comandă va fi extras în sistem, că vrea să faceți rapoarte pe comandă și unde pe fiecare comandă, dar nu și pe conținutul comenzilor. Și atunci în sistem, aici, în acest sistem nervos, sunt metadatele. Da? Este fluxul și metadatele lui, nu și conținutul comenzilor și clienții. Ele rămân în sistemele voastre care sunt accesate la distanță. Asta în varianta în care noi vă asigurăm toată infrastructura angajatului digital. În varianta în care stă la voi pe server cu toate licențele, cu atât mai mult toate lucrurile rămân la voi. Uite, da, ultimul comentariu și ultimul. Te rog prima dată, că prima dată e vorba de mine. Știi? Corect, și pe aceea comentez. Există în politică, există o vorbă. Dacă vorbești la modul general unei săli, nu ai nicio treabă. Dacă îi spui numele cuiva în speech-ul care îl spui și care este în sală, în momentul ăla are drept la replică. Este o cutumă din politică. Lucian, într-adevăr, e o chestie de costuri aici și, în mod evident, trebuie să-ți faci o analiză și problemele apar, sau marile probleme sau multele probleme apar și când sunt mai multe factori. Nu este despre 100 sau 150 sau 200 de comenzi pe zi sau pe săptămână. Este despre nevoie și este despre cât generează business-ul, pentru că este un cost și dacă tu nu ai să corelezi costurile cu veniturile, în mod evident, lucrurile nu sunt ok. Dar atunci s-ar putea să n-ai nevoie să automatizezi totul, s-ar putea fluxul să fie mai simplu și atunci s-ar putea să fie și alte costuri. Eu am întâlnit de măsură, dacă vă spuneam. Eu am întâlnit pe cineva care lucrează într-o multinațională și care are și cont pe EMAG și vinde după amiaza când este acasă. Adică nu poate să facă din chestia asta pentru că este un seller mic. Și mi-a spus: m-ar interesa anumite lucruri să le am făcute când ajung acasă, dacă aș putea să găsesc deja facturile facturate. Sigur, pentru asta este alt cost, nu este costul ăsta de aici. Da. Așa. Despre faptul că din cele 30 de persoane care urmăresc cât își permit și cât nu își permit, eu cred că nu e neapărat vorba despre asta, este vorba despre a fi informat. Adică orice om care astăzi vinde 100 de comenzi, sigur la un moment dat a vândut 10. Acum un an, acum 2 ani. Și important este să știi că există. Principala mea, sau când a venit Cătălin la mine să-mi povestească, credeți-mă, eu nu știam că există. Sau aveam o idee așa generală, dar nu era aplicat pe ce fac eu. Că ăla face roboți. Roboții la mine, când mă gândesc, îl văd pe ăla cu mâini și picioare, nu arată așa. Da? Ei, asta a fost chestia. Deci, sigur că de aici, informați fiind, vă puteți face fiecare calcul. Avem nevoie de mai multă cazuistică pentru cei mici, Lucian. Cine este deschis să discute, suntem și noi deschiși. Întrebarea nu costă bani. Adică să spui: uite, eu sunt la dimensiunea asta, ce părere aveți, cum se poate sau când ar fi ok. Și am nevoie doar de atât. Mă poți ajuta? Da sau nu?
Păi, sigur că da. Da, nu, întrebarea este foarte ok dar nu, eu n-aș pleca, adică cum să spun, dezamăgit că, băi, da, nu. Într-adevăr, sunt niște cifre, nu vorbim de niște bani, dar sunt. Da, și trebuie să înțelegem și altceva, că am făcut un efort pentru a ajunge la un model de genul ăsta, pentru că dacă încerci să iei discuțiile astea de oriunde din altă parte, sunt de 10 ori mai mari, atât spun. Asta este frumusețea vânzării. Adică eu, bineînțeles că în momentul când cumpăr ceva, mă uit și mai multe locuri și să văd de unde mi iau cea mai bună variantă. E vorba de cum le îmbin, de nu neapărat că am dat noi mai ieftin, de cum am îmbinat lucrurile. Pentru că tehnologiile, cum spui și tu, suntem în zona de early adapters. Deja depășim totuși perioada de early adapters. În curând toate firmele vor avea o astfel de tehnologie de automatizare. E doar o chestiune de timp, de la cine, cum, când, în ce moment, ce anume mă automatizez. Și democratizarea tehnologiei e importantă. Ce înseamnă democratizare? Înseamnă că am putut să o translatăm să fie accesibilă și pentru IMM-uri, pentru că altfel nu este. Vă garantez. Nu, da. Alte nevoi mai mici de atât? Da, suntem deschiși, trebuie să vedem. Da. Bun. Păi în cazul ăsta o să trec la ultimul slide să rămână toată lumea cu contactul nostru. Cine dorește să ne contacteze. Va dura puțin pentru că tool-ul ăsta ne lasă să dăm un next la 2 secunde. Asta este ca să treci din nou prin prezentare. Da, exact, o tehnică și asta. Concluzii cred că le-am discutat pe parcurs. Asta e contactul nostru, noi suntem în Corsa, aveți un mail, aveți un telefon. Aveți site-ul lor unde puteți să vedeți. Da. Pentru România site-ul este encorsa.ro, mail-ul este pe encorsa.com, dar site-ul este encorsa.ro. Sunt toate detaliile pe site, multe filmulețe, ne puteți căuta și pe YouTube, Encorsa. Suntem deschiși la a discuta. Da. Ok. Ce să zic? Vă mulțumesc pentru prezentare, vă mulțumesc voi tuturor celor care ați fost prezenți. Sper că ați auzit lucruri interesante în seara asta. Ne-ar place foarte mult și un pic de feedback dacă vi s-a părut ok, vi s-a părut interesant. Cred că, și spuneam la un moment dat în grupul nostru de Facebook, cred că merită să fim membri într-un grup atât timp cât noi de acolo luăm plus valoare. Altfel, eu încerc să ies din toate grupurile unde sunt invitat și de unde nu reușesc să găsesc plus valoare. Pur și simplu. Apropo de asta, am trecut repede peste, am pus un discount pentru membrii comunității tale de 15% pentru implementare. Lucian spune de roboți pentru clienții sellerii mici. Da, se poate și doar componenta de robotizare care nu are în spate să țină minte fluxurile și măsurare și indicatori și costă mai puțin, dar și face mai puțin. Adică sunt doar brațele fără tot sistemul nervos. Putem discuta și doar de roboți software. Dar asta o fac mai mulți și asta are și minusuri. Da, prelungim discuția. Da, se pot folosi și doar roboți pentru sarcini. Dacă vreau un flux pe de-a întregul, cap-coadă, și să-l pot și măsura și monitoriza și stăpâni, controla, avem nevoie de un flux, nu mai este suficient doar robot. Robotul îți automatizează o sarcină. Vreau să-mi dea 7 clicuri când face facturarea și să am rezolvat strict facturarea. Dar nu le corelează, nu transferă datele dintr-un loc în altul, între activități, între fluxuri. Da. Vorbim în ediție viitoare, dați feedback și noi mai revenim către Laurențiu și către comunitatea voastră cu ediția 2, în care vorbim special de roboți, ediția 3 în care vorbim despre chatbots sau împreună la pachet. Propuneți și dați idei pentru un nou webinar și noi îl pregătim. Bun. Încă o dată mulțumesc mult. Să fiți sănătoși și să ne vedem la următoarele webinari. O seară bună să aveți cu toți. Mulțumim. La revedere.